Mi-am adus aminte de macaroanele cu brânză pe care le făcea mama. Ce-mi plăcea mie la macaroanele alea era să mănânc marginea aia, care se ardea, se lipea un pic de cratiță. Aia îmi plăcea cel mai mult. Chiar dacă știi, chiar dacă nu știi despre ce e vorba, haide să-ți arăt cum fac eu o porție de paste cu brânză dulce, stafide, ouă, vanilie, zahăr și, bineînțeles, paste de la Arnoș. Și anume gârtene. Așa le-au spus ei, gârtene. Niște chestii micuțe, drăgălașe. Mă duc să pun pastele la fiert. 5-6 minute, nu mai mult. Au fiert pastele, le-am răcit. Acum facem compoziția. Brânză de vaci am pus cam 150 de grame. Mie îmi plac mai multă brânză. Sper să fie suficient acum, dacă nu am încurcat. Stafide, cam 10 grame. Am 50 de ml de smântână de gătit. Zahăr, 20 de grame. Esență de vanilie. Cine a găsit vanilia asta, cine a descoperit-o, mare șmecher. Un ouț. Că, normal, trebuie să lege brânza. Trebuia să fac eu cu o lingură, dar merge și cutelul. Am amestecat bine. Amestec până se topește zahărul, da? Pun pastele. Eu am fiert un pachet întreg, l-am făcut pe jumătate. Fierte sunt 200 de grame. Înainte mama dădea cu ulei pe margine, tapeta cu pesmet, dar făcea într-o cratiță normală. Acum avem vase de ceramică, cu tot felul de chestii. Nu o se mai lipește ca înainte. Trăgem frumos, ca să nu murdărim. Ia, asta, de aici o să se ardă. Și am să-i pun un pic de zahăr deasupra. Nu foarte mult. Pastele sunt gata, brânza e brânză, vorba mea. Cuptorul la 180-200 de grade. La cuptor până se gratinează. Au, ce bine arată și ce bine miros. Macaroane ca la mama acasă sau, mai bine zis, gârtene ca la mine acasă.